Dumnezeu așa a lucrat ca să fiu un slujitor al Lui la o biserică de la sat. Și Bunul Dumnezeu a binecuvântat această biserică în anul ăsta în mod deosebit, cu 18 candidați la botez. Aș vrea ca Bunul Dumnezeu să le dea binecuvântarea Lui, Bunul Dumnezeu să iei în paza Lui în continuare și să le dea bucuria care o au acum, să o aibă pe tot parcursul vieții lor de creștini. Ei sunt atâta din crezuți în Dumnezeu și au mare plăcere ca să-L slujească. Dumnezeu să le dea curaj cât ori trăi pe ei pământ să încreadă în Trânsul. Cei mântuiți și salvați de Domnul să zică fără încetare: mărit să fie Domnul! Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Dragii noștri, suntem astăzi în Casa lui Dumnezeu adunați cu un scop extraordinar de mare. Acela de a fi martori la un mare eveniment. Și aceasta este porunca lui Dumnezeu pentru toți oamenii. Mergeți în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit, iar cine nu spune Scriptura, va fi osândit. Eu sunt dintr-o familie creștină. Am copilărit în lume, nu am copilărit cu copiii Domnului. Citind din cuvântul Domnului, m-am simțit vinovată și m-am gândit că este timpul ca să fac acest pas, ca să închei un legământ cu Domnul. Doresc ca pentru cei care încă nu au încheiat un legământ cu Domnul, ca să-l facă până când nu este târziu. Domnul m-a cercetat și anul acesta am hotărât ca să-l primesc pe Domnul Ilic. Până când te hotărăști să iei această hotărâre ca să-L urmezi pe Dumnezeu? Până când Domnul mă va trezi. Sper ca Domnul în greutățile care vor fi în continuare să nu mă leze. Am născut într-o familie de necreștini în care nu am putut să ascult din cuvântul Domnului. Având posibilitatea să locuiesc cu bunica, frecventam des adunare și bunica mă sfătuia că este un îndemn bun ca să-L urmez pe Domnul și totuși eu nu vroiam să ascult. Dar cu timpul Dumnezeu mi-a arătat că El este Salvatorul meu și poate am da iertare păcatelor. Și am încercat ca să-L urmez și Domnul mă ajută să fac acest pas. Slavă Domnului! Domnul să te ajute! După mărturia care o spui și după credința care o ai, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin! Am născut într-o familie de creștini. Părinții mei de mici copii au frecventat biserica și la rândul meu mi-a dat o educație ca să frecventez și eu. Ana, crezi că sângele Domnului Iisus, numai sângele Lui poate să sperie greșelile și păcatele noastre? Da, cred că cred. Pentru mine botezul este un legământ sfânt, un legământ în care îmi dă ocazia ca să am o legătură cu Dumnezeu mult mai apropiată, mult mai strânsă și mă ajută ca să trec mai ușor peste pericolele vieții. Te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Crescând într-o familie necreștină, am fost pe lumea pierdută. Apoi Dumnezeu mi-a cercetat și Dumnezeu a lucrat la viața mea și altor părinți care au putut ca să mă învieze. Crezi că El va fi cu tine în continuare dacă tu îl vei chema în viața ta? Da. Și până când dorești să faci acest legământ? Până la sfârșitul vieții. Până la sfârșitul vieții. După mărturisirea care o spui și după credința care o ai, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Eu am decis ca să fac acest pas, ca să mă apropie cât mai mult de cuvântul Lui. Crescând într-o familie de credincioși și văzând exemplele bune pe care le-am avut în viața mea, am hotărât că nu este doar de ajuns ca părinții să fie credincioși. Am hotărât ca să fac acest pas, deoarece Dumnezeu a lăsat o poruncă. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit, dar cine nu, va fi osândit. Dorești să faci acest legământ până la sfârșitul vieții tale? Da. Botezul pentru mine este un legământ solemn care îl fac cu Dumnezeu, că îl voi sluji toată viața, indiferent de circumstanțe și încercările de care voi avea parte. Promiți că chiar dacă vor veni greutăți, vei încrede în Dumnezeu și vei chema în ajutorul tău? Da.
după credința care o ai și după mărturia care o spui, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Viorica, crezi că Iisus Hristos este Salvatorul tău? Crezi. După credința care o ai, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Eu provin dintr-o familie necreștină, însă mulțumită Domnului care și-a întors fața la mine, care m-a ajutat mult să fac acest pas spre a face un legământ cu Domnul, ceea ce îi mulțumesc foarte mult. Irina, crezi că Domnul Iisus este Salvatorul tău? Da. Crezi că El la sfârșit ne va duce în cer la dânsul pe toți care ne credem în Trânsul? Da. Până când dorești să faci acest legământ cu Dânsul prin Sfântul Botez? Vorbește ție. Dumnezeu să-ți fie ajutorul și sprijinul și după credința care o ai, după mărturia care o spui, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Cred și sper că viața mea o să se schimbe în urmă mai bună după ce o să fac acest legământ cu Domnul. Crescând într-o familie de creștini, nu am avut un moment special care să delimiteze trecerea de la viața aceasta rea la cea veșnică. Astfel, citind Cuvântul lui Dumnezeu, am înțeles că trebuie să fac acest lucru și că Dumnezeu mă vrea întru totul pentru El. Am înțeles că trebuie să-i dedic lui întreaga viața mea și mă bucur pentru faptul că L-am ales pe Dumnezeu și vreau să rămân pe calea Lui până în veșnicie. Această bucurie, pentru această lucrare, Bunul Dumnezeu să dea ajutor, așa să țină cu mâinile, cum ne ținem unul de altul, să țină de Dumnezeu și El nu-i va lăsa. Petrea, crezi că Domnul Iisus este Salvatorul tău? Da. Dumnezeu să-ți fie ajutorul, El să-ți audă aceste promisiuni, sânduri, să binecuvinte. Cristina, crezi că Iisus Hristos poate să-ți dea salvare? Slavă Domnului! Spune Cuvântul Dumnezeu cum își va ținea tânărul curată cărarea, îndreptându-se după Cuvântul Lui. Să te îndrepți după Cuvântul Lui. Până când dorești să faci acest legământ prin Sfântul Botez? Până în veșnicie. Dumnezeu să-ți ajute. Carolina, crezi că Iisus Hristos îți iartă greșelile și păcatele din viață? Crezi că El îți dă viață veșnică? După credința și după mărturia pe care o aveți în Trânsul, doresc ca să vă botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Am o familie deosebită. Am avut 3 fetițe. Anul ăsta de nașterea Domnului, am venit un grup care a fost ei cu sară magi, a doua zi dimineață în ziua de Crăciun a fost, au cântat foarte frumos și mi-a plăcut, au predicat și mi-a răscolit sufletul și am hotărât să primesc acel botez, trec botezul. M-am pocăit, aici m-am pocăit și acum m-am hotărât să primesc botezul împreună cu soțul meu, Colea. Crezi că Iisus Hristos îți iartă viața cea trecută? Da. Așa este. Să crezi, să ai credință că El dorește să-ți fie ajutorul și sprijinul. Și până când dorești să faci acest legământ în Sfântul Botez? Pe totdeauna. Pe totdeauna. Dumnezeu să-ți îndure, El să vă poarte de grijă. Sora Tamara, crezi că acolo sus, în Împărăția Lui Dumnezeu, vom fi cu toți împreună? Da, cred. Crezi că Iisus Hristos îți iartă toate păcatele? Da, cred. Slavă Domnului! Dorești acest legământ să-l faci până când? Toată viața, până la hotărât Dumnezeu. Până la sfârșitul zilelor, până la urmă. Dumnezeu să dea ajutor. Doamne ajută, Doamne binecuvântă! Pentru mine botezul înseamnă un legământ cu Dumnezeu.
Și aș sfătui și pe cei din urmă care nu l-au primit și nu au botezul să primească și ei botezul, să facă un legământ, să aibă și ei viață veșnică. După credința care o ai și după mărturia care ai făcut-o, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Vă spune sora Maria, da? Sora Maria. Câți ani aveți, sora Maria? 78. 78 de ani. Și cum așa, stând pe bancă aici, ai luat hotărârea aceasta? Așa m-am gândit, mă duc la biserică, așa cam și învăț vorba, eu plăcut, și am hotărât să zic și eu vine toată lumea. Sunteți încercat. Da. Și doriți ca să împliniți Cuvântul Dumnezeu așa cum spune în cartea Biblie, așa s-a întâmplat. Ați auzit că spun aceștia care au primit botezul că vin și greutăți în viață și au să mai vie. Să vă încredeți în Dumnezeu. Și așa să fie. Cum spuneți amuia, toate ați îndurați. Așa au făcut și acei dinaintea noastră, nu-i rândul nostru. Și crezând, trecând prin toate, vom ajunge în cer la Dumnezeu. Amin, amin. Dumnezeu, Sora Maria, crezi că Iisus Hristos te poate ierta și te măta? Cred că m-a iertat, iar toată lumea m-a iertat și minți. Așa este, corect cum ați spus. După credința și după cuvintele care spune măta, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Crezi că El este Salvatorul tău de plin? Da, cred. Dorești acest legământ să-l faci până când? Până la sfârșitul vieții. După credința și după mărturia pe care o spui tu, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pentru mine, un botez înseamnă un legământ cu Domnul Iisus Hristos. Frate Tudor, crezi că Iisus Hristos este Salvatorul tău? Da. Crezi că El la sfârșitul vieții, după credința și după calea care El este, te va duce în cer la dânsul? După credința și după mărturia pe care o spui, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Am crescut mic în biserică, am știut de Cuvântul Lui Dumnezeu și m-am hotărât să primesc și eu botezul ca să nu fie cunoscutul, dar vreau să împlinesc. Ionel, tu crezi pe deplin în puterea lui Iisus? Da, cred. Dorești ca câte zile îți va da să mergi pe calea aceasta? Da. Faci acest legământ până la sfârșitul vieții. Până în ultima zi. Până te va chema la dânsul. După credința și după mărturia care o spui tu, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Sunt născut într-o familie creștină și nu am o mărturie deosebită, dar vreau să spun că pentru a fi un copil al lui Iisus, nu este mai ajuns doar să fim născuți într-o familie creștină. Crezi că Iisus Hristos este și al tău Salvator? Până când dorești să faci acest legământ? După mărturia și după credința care o ai, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Crezi că Domnul Iisus îți va purta de grijă până la sfârșitul vieții? Da, cred. Până când dorești să faci acest legământ cu Dânsul? Până la sfârșit. După mărturia și după credința pe care o ai în Domnul Iisus, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Amin.